Ai noroc. Auzi? Spune și mie. Te implor și te rog. Care-ți place? Fred Astaire, Ginger Rogers, Queen, Freddie Mercury. E Queen sau Freddie Mercury același? Freddie, nu, Freddie. Da, salam sau minune? Iată, eu o fac acum pe loc sau imediat, dacă chiar vrei. La mine nu contează. Eu o fac. Am două clase. Știu franceză, engleză, germană, spaniolă, maghiară. Ia ceva în franceză. Franceză? Parlez-vous français? Nu, ceva mai greu, nu. Si vous voulez chanter Jean? Nici asta, mai greu. Sal. Ia stai, mă. Combien? Ia stai. Urăsc franceză. Lasă ce tu? Care? Zi-mi ceva ce-ți place. Ce să te fie? Nu se face bine. Da. Nu știu mai mult. Și ce vrei? Vrei să mă umori? În spaniolă? Yo tengo mi corazón. Es una de tres cuando tiempo que tengo. Pensáis que quiera más en alta me conda. También yo tengo Spania. Bă, și ceva? Eu sunt ajutat să nu se stau uit acolo, că vine cu o mașină Bianca, cu un Volkswagen Passat. Așa mi-a zis. Stai o ică că ne întoarcem. Ia drumul de aici, că poate vine. Auzi? Îmi trebuie și mie. Panichează aici. Nu e rău. Să mă duc la Ateneu. Cu să-l put. Mă iubește. Are o forță supranaturală. Ia uite. Vezi? Are forță de forță. Auzi, lasă pe sugat pe din asta. A fi capabil să-mi dai și un uleu? Nu. Am luat plăcere. Domnul unde să pleci? Acum să-mi dai, nu mai primesc. Mă crezi? Hai, îți dau un leu, dar pleci. Da, bine. Bă! Da. 20.000 și du-te, hai! Pa! Pa! Hai, Pa! Pa! Te iubesc! hai, du-te. Pa! Ci vediamo quando vuoi tu. Io, uite ce face ăla. Ce face ăla? Ce da? Lancialo. Alo, altă. Închide-mă Hai, geam. pleacă, ți-am dat banii. Ești nebun. Uite, adică papă la scară pe acolo, vezi? Da, mă, Învață da, taxiul. da. Uite pe aia sus, doamne, ce bună. Unde, mă? Îl ratăm. Întinde rufele? Da. Aoleu. Trăi, mă, că se panichează ăștia că filmează așa.